Coroian, capitanul echipei, omul care a jucat între 98 și 2005 pentru Bistrița, apoi a plecat 2 sezoane la CFR Cluj și acum revine la Gloria. Cristi față în față cu Davidovici. Hai Cristi, 1-0 pentru noi, ar trebui să fie și ne-a lăsat și pe noi picioarele. Incredibil, dramatism formidabil aici la Bistrița. Nici o echipă nu reușește să nimerească spațiul porții după prima serie de lovituri de la 11 metri. Coroian și Barbuzaglu au ratat și acum pentru Maccabi va executa numărul 21 de Keinan. Toți suporterii Bistriței au venit în apropierea porții la care se execută aceste lovituri de la 11 metri. De Keinan față în față cu Albus, șut și gol! Gol pentru Maccabi. A șutat în forță și reușește să înscrie pentru prima oară de Keinan la aceste lovituri de departajare. Sunt tare curios dacă Nelusu Sabou l-a pregătit pentru penaltiuri pe Călin Albuț. Aceeași întrebare valabilă și pentru portarul Davidovici. Acum avem șansa de 1-1. Casnosepsi. Și este gol! Este gol! Cât de bine a executat Sepsi, cu sânge rece ca un adevărat fotbalist, cum a înscris și banii în finala Cupei Campionilor din 1986 cu Barcelona. Pentru Maccabi se pregătește să execute acum numărul 19, Roni Gafni, jucător venit de la campioana Israelului Beitar, campion sezonul trecut în Țara Sfântă. Roni Gafni încearcă acum să triumfe pe tărâmul lui Dracula. Gafni, elan destul de mare pentru fundașul lateral al lui Maccabi și apără Albus, formidabil! Albus parează lovitura lui Gafni și Bistrița este la egalitate cu Maccabi. Va executa acum pentru Gloria. Va executa Dorin Toma. Stadionul a nebunit complet și sunt convins că și fanii Bistriței care se află acum în fața televizorului execută pentru Bistrița un fundaj, Dorin Toma. Dorine, concentrează-te și păcălește-l pe Davidovici, altfel nu e bine. Calm. Toma nu-și ia un elan foarte mare, pare sigur pe el. Toma, gol! 2-1 pentru Gloria Bistrița și avem o lovitură în plus. Execută acum pentru Maccabi Gita Asher, atacantul israelienilor. Hai Albuț, hai un nou miracol al portarului Gloriei, care să risipească emoțiile acestor suporteri formidabili. Călin a fost dorit foarte mult de Rapid. Bistrița a ținut însă la preț și până la urmă nu l-a cedat. Am vorbit ieri după amiază cu el și îmi spunea că nu stă gândul decât la acest meci cu Maccabi Haifa. Asher și el un elan considerabil. Hai Albus și este gol. Asher a executat impecabil. Cu sânge rece este 2-2. 2-2 în acest moment. Pentru Gloria va executa Flavius Băd. Un atacant. Haideți să-l vedem pe Flavius dacă știe să execute și lovituri de pedeapsă, nu doar din acțiune. Șut în forță, exact din locul de unde a plecat Călin Albuț, acolo s-a dus mingea. Băd, față în față cu Davidovici. Hai Flavius! Hai Flavius! Și gol! Execuție în stil de mare jucător. 3-2 pentru Bistrița. Dacă acum ratează Lior Rafaelov, Gloria Bistrița va ajunge în finala cu Atletico Madrid la un singur penalti de o finală de vis, un meci cu Atletico Madrid săptămâna viitoare. Dacă Albuț va para penaltiul lui Lior Rafaelov. Ultima execuție pentru israelieni. Tensiune maximă la Bistrița. Hai Căline! E a ta! Bistrița
Maccabi Haifa